Dacă atunci când faci teste cu cheia auto GSM, cu cască de culoarea pielii fără fire, în ureche auzi, nu auzi deloc, sau dacă sunetul este de slabă calitate, sau dacă se aude prea tare, sunt mai multe cazuri, o să încerc să explic cât de cât aici ce trebuie să faci în aceste situații. În primul rând, dacă nu auzi nimic în cască, în mod normal, în momentul în care pui bateria în cască, verifică prima dată să pui bateria corectă. Să pui bateria corect în cască. În căpăcel, da, eu pun tot timpul cu scrisul de pe spatele bateriei, îl pun în jos, înspre capac, cerculețul în sus, da, și înfiletez în capac. Înainte, înapoi, la început până prind filetul și apoi până în capăt. Nu forțez când ajung în capăt să nu rup casca. În acest moment pun casca, bineînțeles, te cureți înainte, iarăși știu că insist, dar te cureți foarte bine ca să nu distrugi casca, să nu intre ceară, să nu strici casca. Te cureți în ureche și pui casca în ureche. În momentul ăsta, în cască, va trebui să auzi un foșnet, un fss. O să-ți dai seama în momentul în care primești casca de la noi, are o intensitate, dacă intră ceară și se strică casca, acel sunet de fundal va fi foarte, foarte slab și nu prea ai ce să faci, trebuie să înlocuiești casca. Deci, în mod normal, trebuie să auzi acel foșnet. Când pornești cheia de pe acest buton, vei porni cheia, trebuie să auzi o melodie. Ține oarecum apropiat, undeva la maximum 50 de centimetri. Nu ține foarte aproape, pentru că dacă o ții foarte aproape, se va auzi prea tare când pornești cheia. Dacă nu se aude nimic, ești exact în situația în care ți-am zis, ai înfundat casca cu ceară și trebuie să schimbi casca. Și bineînțeles, acel zgomot de fundal, acel foșnet, nu se va mai auzi cum se auzea când era casca nouă. Ok, revenim. Dacă nu auzi acel zgomot de fundal, sunt doar două variante. Ori nu este bună bateria, da? Și îți recomand să înlocuiești bateria. Se mai întâmplă mai ales dacă iei de pe la persoane care le iau de pe la chinezi, de la chinezi sunt baterii foarte proaste, de regulă țin undeva la 2 ore, astea pe la 5-6 lei eu nu prea le recomand, pentru că sunt de slabă calitate și uneori curg din ele oxid, poate să strice și casca dacă lăsați mai mult timp bateria acolo. Și se întâmplă de multe ori să fie, deci chiar am auzit destule cazuri în care bateria era pur și simplu oxidată, da? Și nu ținea de la început. De aceea poate tu te gândești că ai 2-3 baterii, te bucuri că iei baterii la 5-6 lei și poți să strici și casca și vei da după aia 100 de lei pe o cască, dar te gândești că bateriile sunt ok și schimbi bateria și de fapt casca nu merge pentru că sunt bateriile toate proaste. De aceea ai grijă de unde cumperi baterii. Eu recomand o baterie bună e de la 8 lei în sus, 8-9 lei. Ok, deci primul lucru, schimbă bateria și încearcă din altă sursă să pui altă baterie și vezi, da, poziția corectă din cască și în felul ăsta ar trebui și e cel mai avantajos pentru tine să fie bateria de vină sau să o fi pus greșit. Altfel trebuie, dacă tot nu se aude nimic, schimbi altă baterie și ești sigur că ai pus-o corect și nu se mai aude acel foșnet sau se aude foarte slab, trebuie să ții cheia foarte aproape, trebuie să înlocuiești casca, nu prea ai ce să mai faci în situația aceasta. O altă situație întâlnită, da, deja cred că am discutat despre ea, este că se aude foșnetul, dar se aude foarte slab, acel foșnet, și desigur, foșnetul fiind slab, acel automat și vocea sau ce îți vorbește, cine te ajută, automat va fi și aceasta de slabă intensitate. Asta de regulă se întâmplă dacă intră ceară în cască sau dacă bateria este foarte consumată sau aproape de finalul ei de utilizare. Primul lucru, la fel, va trebui să înlocuiești bateria, încearcă să găsești altă sursă de baterii și să verifici din altă sursă, pentru că v-am zis, sunt loturi de baterii care sunt proaste din fabrică, și verifică cu altă baterie. Din nou, aici e cel mai avantajos pentru tine e să fie bateria. Dacă tot nu merge după ce schimbi bateria, trebuie să schimbi casca, nu prea ai ce să faci în situația aceasta. Acum, o altă situație, dacă în cască se
se aude cu sunete, se aud foșnituri, se aud bâzâituri sau dacă sunetul nu este clar. Dacă se aud sunete ciudate, asta de regulă se poate întâmpla. Deci acel foșnet este normal, acel trebuie obligatoriu să se audă. Dacă nu se mai aude, schimbați casca, că nu mai aveți ce face cu ea și vocea celui care vă șoptește cu siguranță va fi de slabă intensitate. În schimb, nu trebuie să auziți piuituri, sunete parazite, bâzâituri și alte zgomote care chiar sunt deranjante. Adică deranjante poate veți considera, acum totul e relativ, deranjant poate veți considera și acel foșnet că e. Însă nu trebuie să se audă zgomote din exterior, aceste sunete parazite nu trebuie să se audă de la jumătate de metru în metru. Țineți cont că dacă faceți teste, de exemplu în mașină și aveți motorul pornit, garantat veți auzi niște sunete parazite de la mașină. Deci nu are nimic casca amplifică toate sunetele care le găsește prin zonă, toate semnalele de zgomotele de fundal pe care le prinde de la orice aparat electronic, electrocasnic emite aceste sunete și dacă ești imediat în vecinătate, casca le amplifică și le primește, le prinde și le amplifică. De aceea încearcă să eviți să testezi produsul, să stai lângă calculatoare exact, eu știu, la un metru, jumătate de metru, un metru. De regulă la calculatoare nu sunt probleme, dar, de exemplu, în mașină sau lângă motoare electrice, lângă tablouri electrice, acolo garantat o să auziți niște zgomote de fundal. De aceea încercați să evitați să stați cu motorul pornit sau lângă aparate electrocasnice care au motoare în componența lor. Acum, dacă sunetul se aude gâjit, dacă în cască se aude gâjit sau se aude înfundat sau se aude rău, în primul rând verificați casca să fie și iarăși când se aude încet. Dacă se aude încet, încercați să împingeți casca, nu puneți doar la intrare în ureche, pentru că e posibil să se audă încet. Asta am uitat să zic la cealaltă variantă. Însă, dacă se aude, apar sunete din astea parazite, v-am explicat ce trebuie să faceți. Dacă, în schimb, în cască se aude înfundat sau sunetul are calitate slabă, ce puteți face? În primul rând, volumul nu trebuie să fie la maxim. Asta este o regulă de aur. De ce zic lucrul acesta? Poate aveți boxe acasă, aveți orice sistem audio, în momentul în care îl dați total la maxim, se aude rău. La fel este și la acest dispozitiv, nu lăsați volumul total la maxim. Dacă se aude, în primul rând veți salva bateria, dând un pic mai încet salvați bateria, veți ține veți ține cheia un pic mai aproape de gură și microfonul vă va ajuta în cazul în care vreți să faceți vreun semn ceva. Cel de acasă o să vă audă mult mai ușor. Și apoi vă permite să stați cu volumul mai încet. Având volumul mai încet și calitatea sunetului se va îmbunătăți. Țineți cont că intensitatea, cum se aude în cască, este direct răspunzător, deci o puteți controla, trebuie să găsiți un echilibru. Da? Veți găsi acel echilibru între volumul setat și neapărat să nu fie la maxim, eu de regulă îl dau la maxim și apoi dau minim o dată, de 2 ori, de 3 ori mai încet, trebuie să faci teste. Deci, cum spuneam, trebuie să găsești un echilibru între volumul setat și poziția, mai specific distanța și orientarea dispozitivului față de cască. Da? Și în felul ăsta trebuie să faceți teste și să găsiți acel echilibru. Trebuie un pic de practică, adică nu-l puteți lua acum și în 2 ore să mergeți unde vreți dumneavoastră să folosiți, pentru că nu e ok. Aici deja ține de noroc. Da, cam asta ar fi în mare despre cum se aude în cască. Faceți teste, cât mai multe teste pentru nu e complicat, așa când explic eu poate pare complicat, poate să pară un pic complicat, însă nu e complicat. Zic în detaliu toate posibilitățile, cu siguranță nu vă veți regăsi în toate aceste circumstanțe, însă una sau 2 din ele e posibil în timpul utilizării să întâlniți aceste situații. Eu încerc să fiu cât mai explicit
ca să puteți înțelege modul de funcționare și să puteți utiliza în parametri și să vă faceți treaba cu acest tip de dispozitiv.